Surpriza noastră vine însoțită de dedicație muzicală și un mesaj. O să facem în felul următor. O să vă pun întâi dedicația muzicală, apoi o să vă citesc mesajul. Da. Ia să vedem. Azi e ziua ta, măicuță, mamă, dar și bunicuță. Îți urăm o viață lungă, tot mai mulți ani să te ajungă. Azi e ziua ta, măicuță, mamă, dar și bunicuță. Îți urăm o viață lungă, tot mai mulți ani să te ajungă. La mulți ani, măicuță bună, suflet ca o lumină, eu mă rog la Dumnezeu să te ajute când ție greu. La mulți ani, măicuță bună, suflet ca o lumină, eu mă rog la Dumnezeu să te ajute când ție greu. Mamă, e doar una în lume, te naște și-ți pune în lume. Să lângă tine mereu, de ți-e bine sau ți-e greu, măi. Mama, e doar una în lume, te naște și-ți pune în lume. Să lângă tine mereu, de ți-e bine sau ți-e greu, măi. La mulți ani, mamă bătrână, că tu ești așa de bună și ești blajină cu toți, cu copii și cu nepoți. La mulți ani, mamă bătrână, că tu ești așa de bună și ești blajină cu toți, cu copii și cu nepoți. Aveți de cam de la cine ar veni surpriza noastră? Copiii! Acum o să vă citesc mesajul. Mesajul nostru sună cam așa. Iubita noastră mamă, primește felicitările noastre cu această minunată zi în care te-ai născut. Îți urăm ca cerul să te ocrotească, să-ți dăruiască armonie în suflet și să-ți umple inima cu căldură. Încălzește-ne cu zâmbetul tău mai des și fii fericită. La mulți ani fericiți, mămică, din partea noastră, cu dragoste, Georgiana, Andrei și Vasile. Dacă aveți să le transmiteți un mesaj, o puteți face. Silva, că iubesc mult, din tot sufletul. Echipa Surprize la domiciliu Vasile Oficial vă urează un călduros la mulți ani și viață lungă. Să fiți sănătoase!